Primul vot. Tinerii care nu au votat până acum au fost invitați la o dezbatere despre politică și vot. În fața elevilor de la colegiile tehnice au fost 6 candidați la alegerile parlamentare de la diferite partide politice. Candidații au fost asaltați de întrebări incomode. Apoi tinerii au mers la Casa de Cultură a Studenților pentru a vota pentru prima dată. A fost vorba doar despre o simulare. Tinerii care nu au votat până acum au fost invitați să afle mai multe lucruri despre politică și vot. Au avut în față 6 candidați de la partide diferite. Fiecare candidat a avut la dispoziție câte un minut să se prezinte. Politicienii au încercat să le explice celor din sală cât de important este să meargă la vot. Voi trebuie să schimbați această lume. Certificatele de acum ale voastre sunt nu pentru Iași, nu pentru zona Moldovei, nu pentru România, ci pentru Europa. Să veniți la vot. E prima dată când în România asta se votează pe vot uninominal. Când votați oameni, real. Unii suntem aici în fața voastră. Și exercitați-vă acest vot pentru că depinde de voi cum va arăta și acest oraș și țara asta. Tinerii din sală au întrebat care sunt realizările de până acum ale candidaților. Au aflat însă că cei mai mulți sunt la început de drum ca politician. Realizări politice n-am. Eu sunt un om politic. Eu sunt un om care vrea să facă ceva. Și realizările mele personale, una din ele, una importantă de la care am învățat foarte mult, a fost din membru voluntar în Asociația Română Antisida, chiar de la înființarea ei în Iași. Lucian Postu a încercat să le explice tinerilor că politica este o putere importantă în stat. Cine hotărăște ce se întâmplă într-o comunitate? Că e stat, că e oraș, că e județ, că e țară. Politicienii, oameni buni, ei hotărăsc, ei sunt problema. S-a vorbit și despre motivele care îi fac pe tineri să plece în străinătate. Reușim să formăm 40-50.000 de tineri și ne uităm cu pleacă în alte părți, fie în Europa, fie în marile orașe din țară. Cred că principala noastră problemă este că nu reușim să ne ținem tinerii acasă, nu reușim să îi motivăm să rămână aici, să le creăm locuri de muncă. Candidații au fost mulțumiți de rezultatul dezbaterii. Cred că generația tânără are nevoie de un impuls și de educare într-un asemenea sens, tocmai pentru ca ea să poată să genereze schimbarea de clasa politică are nevoie. Mi se pare o inițiativă excelentă și tinerii sunt extrem de proaspeți, m-am simțit foarte bine. Sâmbătă, elevii au avut ocazia să voteze pentru prima dată. Bineînțeles, a fost o simulare. Nu am avut ocazia să votez până acum, deoarece n-am împlinit ani. Dar de acum înainte voi încerca să particip la fiecare vot. Cum ți se pare această inițiativă? Una foarte bună. E normal, pentru că să aducă tinerii la vot e foarte bine. Dar tu știai cum să votezi? Nu. La Casa de Cultură a Studenților s-au prezentat la vot peste 50 de tineri cu vârste cuprinse între 17 și 19 ani.